Salut și bine te regăsesc! Zilele trecute am terminat de recoltat cartofii cultivați în fân. Și, așa cum ți-am spus la începutul acestui experiment, în martie, când am realizat grădina instant, vreau să împărtășesc cu tine rezultatele pe care le-am obținut, ce am învățat din această experiență, ce a mers, ce nu a mers și ce vreau să fac diferit pe viitor. Dacă nu ai văzut materialul în care am pregătit grădina instant, îl găsești în recomandările de la finalul acestui videoclip. Și vreau să știi că acum este perioada sau momentul ideal pentru a realiza și tu o grădină instant. Și asta pentru că, pe parcursul iernii, microorganismele pe care le aduci prin compost, vermicompost și pe care le protejezi cu cartoane și fân, vor avea câteva luni la dispoziție să se dezvolte și să înceapă să lucreze spre îmbunătățirea solului până în primăvară, când vei cultiva în grădina instant. Și am să încep prin a-ți împărtăși rezultatul pe care l-am obținut în urma cultivării cartofilor în fân. Astfel, din 14 kg de cartofi organici de sămânță, am obținut o recoltă de 75 de kg de cartofi. Cartofi crescuți 100% natural, fără niciun fel de stropiri, de adaosuri, de fertilizatori. Tot ce am făcut a fost să pregătesc dinainte terenul, să pregătesc dinainte pământul și să mă îngrijesc că microorganismele pe care le-am adus cu compostul și vermicompostul utilizat au fost protejate de carton și de fân și în rest i-am lăsat să-și vadă de treaba lor. Eu aș spune că este o recoltă mulțumitoare, cel puțin mulțumitoare, dat fiind faptul că efortul și investiția de timp pe care le-am făcut au fost minime. Adică, am consumat timp și efort pentru a pregăti grădina instant, însă ține cont că acel timp și efort nu se va mai repeta. Odată pregătită, grădina instant va fi doar întreținută. Și am consumat efort pentru a cultiva cartofii, pentru a-i pune efectiv sub fân și pentru a-i recolta. Și am mai făcut un lucru. La un moment dat, undeva în luna iulie, am venit de 2 ori și am cules câțiva gândaci de Colorado. Da, au venit pentru că în jurul nostru se află vecini care cultivă și ei cartofi în metoda tradițională sau în metoda convențională, cu săpat, cu biloane, cu prășit, stropit, fertilizatori și, bineînțeles, realizând monoculturi, acestea atrag invariabil dăunători. Și atunci o parte din ei, foarte puțini, au migrat și și-au găsit calea și până la cartofii mei, însă într-un număr foarte mic, care nu a perturbat în niciun fel semnificativ cultura de cartofi și pe care cu ușurință i-am putut strânge într-un borcan. Iar ce am mai făcut a fost ca pe lângă culegerea gândacilor mari să rup și câteva frunze unde am găsit ouă depuse. Dar cam asta a fost tot efortul. Nu i-am mutat, nu a trebuit să-i prășesc, nu a trebuit să sap, nu a trebuit să le ridic biloanele, pur și simplu i-am lăsat să-și vadă de treaba lor. Însă chiar dacă eu nu am făcut ceva în mod activ pentru cultura de cartofi, am avut aliați de nădejde care au făcut munca în locul meu, anume microorganismele pe care le-am adus prin compost și vermicompost. Mai mult, faptul că am adus vermicompost în grădina instant a făcut ca o mulțime de ouă de râme să ajungă sub fân și sub cartoane și să găsească mediul ideal pentru a se dezvolta. Așa că, acum când am recoltat cartofii, am fost foarte, foarte încântată să descoper o grămadă de râme. Solul se vede deja că a început să se transforme și de unde solul era praf, era un sol mort, el începe să capete un pic de viață. Și pe măsură ce voi continua cu această strategie și această abordare de a aduce cât mai multă viață în sol, de a ține solul acoperit, de a-l proteja prin mulcire, cu atât mai multe microorganisme și cu atât mai multă viață în sol se va dezvolta, ceea ce va duce la îmbunătățirea calității, fertilității, structurii și a capacității lui de a susține culturi sănătoase și bogate. Acum, hai să vedem ce a mers bine. Păi, a mers bine în primul rând faptul că s-a păstrat umiditatea foarte bine în zona de cultivare. Cartoanele și fânul
au ținut solul acoperit și l-au protejat de căldura excesivă din timpul verii. Am avut peste 35 de grade, însă pentru că solul a fost acoperit, el nu s-a încins la fel de tare, nu s-a uscat și apa nu s-a pierdut prin evaporare. Așadar, apa care a venit din ploile pe care le-am avut în sezonul de creștere sau în perioada lor de creștere a fost suficientă pentru a susține dezvoltarea acestei culturi. Un alt lucru care a funcționat bine a fost utilizarea inului ca și plantă companion. Dintre toate plantele companion pe care le-am folosit, inul și fasolea au fost cele mai prolifice, să spun așa. Fasolea, de asemenea, a ieșit fără niciun fel de probleme, însă la început a fost mâncată de limac și vă spun sincer că nu mi-am imaginat că o să mai crească la cât de tare au devorat-o, însă la un moment dat și-a revenit și ea și a continuat să crească. Rămăseseră niște tije care am crezut că se vor usca, însă au continuat la un moment dat, au reușit să-și revină și să crească, să dea frunze noi. Așadar, chiar dacă nu am obținut o cultură de fasole, ea a acționat ca o plantă de sacrificiu. Și în loc să fie mâncați cartofii de către limax și melci, a fost mâncată fasolea. Și nici nu am folosit semințe foarte scumpe de fasole, am luat din magazin un pachet de semințe de fasole bio, ce soi am găsit, fasole neagră, și le-am folosit pe acelea fiind o cultură companion. În afară de aceste două plante, tătăneasa a continuat să crească foarte bine, avem foarte multă tătăneasă aici și asta mă bucură foarte mult pentru că este o plantă deosebită și specială care acumulează foarte multe minerale din sol și este un mulț extraordinar pe care acum l-am pus sub fân, am curățat toată tătăneasa și toate celelalte plante, buruieni, da, floră spontană, care au mai crescut în timp și le-am folosit ca materie organică mulți pentru a ajuta pământul, pentru a îmbogăți solul. Așadar, toată tătăneasa care a crescut în zona de cultivare a cartofilor este acum printre fân și pe sub fân, pentru că, bineînțeles, trebuie să respectăm legea permaculturii, singura lege a permaculturii și anume legea restituirii sau înapoierii. În momentul în care cultivăm ceva, o plantă crește în sol și ia resurse din sol pentru a se dezvolta, ea trebuie să dea înapoi solului o parte din ceea ce a luat. Și cum poate face asta mai bine decât devenind mulci, da, pentru locul unde ea a crescut. Un alt lucru care a funcționat bine a fost faptul că am avut aproape deloc dăunători la cultura de cartofi. În afară de cei câțiva gândași de Colorado pe care i-am găsit și am interceptat la timp, da, mai ales mă refer la ouăle pe care le-au depus, nu am avut alte probleme și nu am observat alte dezechilibre în ceea ce privește cultura de cartofi. Nu am văzut boli la nivelul frunzelor, ele s-au dezvoltat normal și au început să se veștejească atunci când ciclul lor de viață a ajuns în punctul respectiv. În momentul acela m-am gândit ce să fac, dacă să-i scot sau dacă să îi mai las. Și pentru că am observat și lăstari noi, mici, am decis să îi mai las. Și pentru că nu i-am scos la momentul respectiv și am mai lăsat cartofii sub fân, au crescut din nou lăstari care au ajuns să fie destul de măricei. Ceea ce am căutat să fac a fost practic să văd dacă pot să extind perioada de creștere, de tuberizare și să văd dacă se mai dezvoltă și alți cartofi. Ei bine, în momentul în care i-am recoltat, vreau să spun că am găsit foarte mulți cartofi noi, cartofi din aceia cu coaja foarte subțire sau aproape că nu se vedea coaja pe ei, precum și foarte mulți, erau încă foarte mulți cartofi mici, deci probabil că dacă îi mai lăsam încă un timp și vremea ar mai fi fost potrivită, s-ar mai fi dezvoltat încă foarte mulți cartofi. Mie, personal, cartoful mi se pare o plantă foarte ușor de crescut, aproape ca o buruiană, adică el își vede de treaba lui dacă îi creezi condițiile optime, da, de umiditate, de protecția solului, de companie pentru a se dezvolta. Întotdeauna dacă avem un sol descoperit, un sol arat, un sol săpat, acolo vom avea foarte mult de muncă, vom avea probleme, vom avea dăunători pentru că ne lipsește biologia și viața care să susțină culturile pe care dorim să le creștem. Așadar, ca o recapitulare,
Lucrurile care au funcționat bine în acest experiment, în primul rând faptul că solul a început să se îmbunătățească și asta se vede cu ochiul liber. Faptul că sunt mai multe râme, faptul că solul a căpătat o structură mai sfărâmicioasă, cel puțin în primii centimetri la suprafață, faptul că am avut puțin dăunători sau aproape deloc, nu au fost boli la cartofi și nu a fost nevoie de muncă, adică nu a trebuit să ud, să sap, să prășesc, să fac toate acele munci pe care oamenii le fac în mod obișnuit atunci când cultivă cartofi. Acum, hai să vorbim și despre ce nu a funcționat așa de bine. Singurul lucru care consider că nu a funcționat cum mi-aș fi dorit sau cum mă așteptam, ține de plantele companion. Am făcut o selecție de plante companion și găsești pe canal clipul în care am vorbit despre plantarea în companie și despre beneficiile pe care le aduce. Însă din toate plantele pe care le-am selectat, doar o parte din ele au reușit să se dezvolte, și anume fasolea și inul. Trăițele, mărarul și mărar am găsit la un moment dat, au ieșit câteva fire, însă nu au reușit să se dezvolte mai mult. Mărarul, coriandrul, pătrunjelul, toate plantele pe care le-am selectat nu s-au dezvoltat, nu au germinat și am stat și m-am întrebat ce s-a întâmplat și care este motivul pentru care s-a întâmplat acest lucru. Și explicația pe care o am este aceea că am plantat semințele în compost și destul de la suprafață. Deci nu au fost în contact cu solul și cred că, deși ele au fost în acele buzunare în fân, totuși cred că compostul l-a pierdut la acel nivel superficial umiditatea destul de repede și semințele nu au avut suficientă umiditate pentru a germina. Asta ar fi o explicație, iar a doua explicație este faptul că semințele nu au mai fost viabile, în sensul în care o parte din semințele pe care le-am folosit sunt semințe pe care le-am recoltat acum mai mulți ani și pe care e posibil să nu le fi ținut pe parcursul timpului, chiar în cele mai bune condiții de temperatură. Semințele pe care le-am utilizat au fost semințe pe care le-am recoltat din grădina suburbană, acum mai mulți ani, și este posibil ca, odată cu mutările și cu tot parcursul pe care l-am avut până să se stabilizeze lucrurile aici, ca ele să nu fi fost depozitate tocmai în condițiile ideale și să își piardă capacitatea de a germina. Ce mi-am propus să fac în acest sens pentru anul viitor este ca, în loc să fac acele buzunare în fân unde să pun semințele pentru plantele companion, să folosesc paharele de răsaduri din carton biodegradabil. Adică voi face la fel acele buzunare în fân, însă în loc să le umplu direct cu compost și să pun semințele, am să pun paharele acestea biodegradabile pe care le voi umple cu un amestec de pământ cu vermicompost și cu turbă de cocos, da, fibră din aceea de cocos stocată, și în ele să plantez semințele, mai ales cele mici, da? Nu fasolea, fasolea s-a descurcat foarte bine, inul la fel, însă semințe precum mărarul, pătrunjelul, coriandrul sau alte ierburi aromate, plante medicinale, să le cultiv în felul acesta, pentru ca ele să aibă un mediu care să se păstreze pentru mai mult timp umed, da? Și să poată să germineze și apoi cartonul se degradează de la sine și ele își pot duce mai departe rădăcinile în sol. Și dacă tot am ajuns la capitolul ce mi-am propus să fac altfel, da? Ce vreau să schimb pentru anul viitor, pe lângă această modificare de a cultiva plantele companion în pahare biodegradabile cu un amestec de sol cu vermicompost sau compost, un alt lucru pe care vreau să-l fac este să folosesc mai mult fân. Spuneam și în alte videoclipuri că un strat de 5-10 cm de fân sau de paie sau de orice altfel de material, frunze, da, pe care îl folosim ca mulci, este aproape ca și inexistent sau nu face mare lucru pentru viața din sol. Eu am folosit în experimentul acesta undeva la 20 și ceva de centimetri, 25 de centimetri de fân, însă fânul este descompus în timp, este mâncat de tot felul de vietăți mai mici sau mai mari și mi-am propus ca în anul următor să folosesc un strat de aproape 40 de centimetri de fân
cu care să acopăr cartofii de sămânță pe care îi voi planta. Faptul că voi folosi un strat mai gros de fân va avea un efect și mai bun pe timpul verii și în perioadele caniculare de a păstra umiditatea în sol. Acum când am scos cartofii, vreau să spun că nu am mai găsit aproape nicio urmă de carton. Doar câteva resturi mici, bucățele pe aici, pe acolo, însă tot cartonul, și am folosit destul de generos cartonul în momentul în care am înființat grădina instant, tot cartonul a fost consumat de toate vietățile care și-au găsit habitatul aici în grădină și așa, e plin de buburuze, da, suntem într-o perioadă a anului în care își caută locurile de iernat și e invazie de buburuze, însă pe mine asta mă bucură foarte tare. Și revenind, asta spuneam, vreau să pun un strat și mai generos de fân, de aproximativ 40 de centimetri și sunt convinsă că nu vor avea cartofii absolut niciun fel de problemă, da, să scoată lăstarii și să crească. Și cred că nu voi mai face nici buzunare, ci îi voi planta direct și voi lăsa totul acoperit, în așa fel încât să nu mai am zone în care să se poată pierde umiditatea din compost sau din sol. În afară de aceste două lucruri pe care vreau să le schimb, sunt foarte mulțumită de felul în care lucrurile au funcționat, de cultura pe care am obținut-o, de lipsa de efort și prin urmare nu îmi propun să schimb altceva. Peste iarnă voi lăsa pământul acoperit cu foarte multe paie, aici e doar ce a fost pus în primăvară, însă vor veni pe fiecare din cele 4 rânduri, voi aduce cel puțin 2 sau 3 baloți de fân pe care am să îi împrăști, pentru că iarna și mai ales sub zăpadă, în climatele temperate, are loc cel mai rapid și intens proces de descompunere a materiei organice. Mai rapid chiar decât în zonele tropicale, da, unde știm că materia organică, ai pus o bază din palme și nu mai este, da, a fost mâncată. Și atunci, pentru a beneficia de acest avantaj pe care noi îl avem în climatul nostru, vreau să las cât mai multă materie organică pe sol, în așa fel încât să dau ocazia, da, în acest interval de repaus, microorganismelor să se dezvolte și să se înmulțească și să lucreze la schimbarea structurii și calității solului. Cam acestea sunt rezultatele, ce a funcționat, ce nu a funcționat, ce vreau să fac diferit, da, din acest experiment. Sper ca ele să îți fie de ajutor și ție în experimentele și în modul în care tu cultivi la tine în grădină. Dacă ai orice fel de întrebări, lasă-mi-le în comentarii, îți răspund cu drag și dacă ți-a plăcut acest material, împărtășește-l și cu alți oameni ca să le fie și lor de folos. Activează notificările și abonează-te la canal dacă nu ai făcut-o deja pentru a fi notificat de fiecare dată când public materiale noi. Și nu uita, este momentul ideal pentru a-ți porni o grădină instant. Va avea timp să se dospească, să spunem așa, iar în primăvară vei avea câțiva pași în față, deja făcuți, pentru culturi mai bogate, mai sănătoase, cu mai puțin efort. Până data viitoare, îți doresc toate cele bune și spor în toate. Pe curând!